Variola maimuței, o boală originară din Africa, a fost depistată în ultimele săptămâni în mai multe țări din Europa, precum Portugalia, Spania sau Marea Britanie. Ultimele care au anunțat cazuri sunt Suedia și Italia. Au fost depistate primele îmbolnăviri și în Statele Unite, Canada, Australia și America de Nord. Este o boală de obicei ușoară, care se vindecă de la sine. Totuși, răspândirea pe glob provoacă îngrijorare în rândul autorităților de sănătate publică. Este însă puțin probabil să urmeze cursul epidemiei de coronavirus, spun experții. Febră, cansaço, dores musculares, dores de cabeça, aumento dos gânglios linfáticos e o surgimento de um exantema, ou seja, de lesões cutâneas ou mucosas, nomeadamente na área genital. Nós acreditamos neste momento que a razão pela qual esta transmissão está a ocorrer desta forma é apenas pelo contacto próximo que existe de uma pessoa infectada com lesões cutâneo-mucosas. Autoritățile sanitare din Portugalia, țara cu cele mai multe cazuri de variola maimuței, sunt îngrijorate de răspândirea bolii, dar le-au cerut oamenilor să rămână calmi. Deocamdată toți cei depistați cu infecția au simptome ușoare și starea lor de sănătate se îmbunătățește. Nós avaliamos neste momento em termos de risco é que o risco para a população em geral é baixo. Câteva zeci de cazuri suspectate sau confirmate de variola maimuței au fost depistate de la începutul lunii mai în mai multe țări din Europa, America de Nord și Australia, ceea ce a ridicat alarma în rândul autorităților sanitare. Monkeypox is a viral infection and the reservoir is in small mammals, usually rodents in West African and Central African forest. And so people get infected if they come into contact in some way with those animals. It can then spread from person to person, but it's not very efficient at transmitting. Există două tulpini principale, tulpina Congo, care este mai gravă, cu o mortalitate de până la 10%, și tulpina din Africa de Vest, care are o mortalitate de aproximativ 1%. Cazurile secvențiate până acum arată că în Europa ar fi ajuns tulpina mai blândă. What's unusual about this is that it seems to be quite distributed geographically. There's no need to panic here. This is not going to spread and get into the general population and cause an epidemic like coronavirus has. Vaccinul împotriva variolei, boală eradicată în anii 80, oferă oarecare protecție și împotriva variolei maimuțelor. Așa că vaccinarea persoanelor cu risc ridicat înainte sau la scurt timp după expunere este o modalitate de a preveni îmbolnăvirea, spun experții. Discutăm subiectul cu medicul Siminai Sel Florescu, este managerul Spitalului Victor Babeș din Capitală, pentru informații importante pe marginea acestui subiect și vă mulțumesc pentru intervenție, doamnă doctor. Bună ziua! Bună ziua! Explicați-ne cât de mare este pericolul în condițiile în care noi suntem destul de speriați, nici nu s-a încheiat oficial pandemia de coronavirus și iată aflăm de o astfel de infecție virală. Cât de contagioasă este, cât de mult trebuie să ne pună în alertă, ce înseamnă această alertă a serviciilor de sănătate din țările care au depistat cazuri? Să începem prin a spune că nu este prima oară când apar cazuri la om. Deci această boală s-a descris ca și zoonoză, ca și transmitere de la animale către oameni, încă de pe la anii 1970. Și de atunci au existat în mod constant cazuri la pacienți care veneau din zona respectivă, care intraseră cumva în contact ori cu animale infectate, ori cu alți pacienți bolnavi de acolo, într-un contact destul de apropiat, nu se transmite atât de ușor. Deci lucrurile erau deja cunoscute. Ceea ce într-adevăr puțin mai ciudat acum este că apar la cazuri care aparent nu au legătură epidemiologică cu alte cazuri. Asta este puțin mai neobișnuit, dar deocamdată nu avem suficiente date. Deci s-ar putea totuși să depisteze o legătură epidemiologică între cazurile respective la un moment dat. Ceea ce este că, fiind o zoonoză și cu posibilă transmitere interumană, după cum vedem, trebuie să o avem în vedere și trebuie să fiecare medic să fie conștient de posibilitatea acestei etiologii la pacienți cu simptomatologie sugestivă.
Și, bineînțeles, dacă avem un pacient de acest fel, să îl izolăm și să procedăm la măsuri de diagnostic și terapeutice imediat. Deci asta ar fi cel mai important. Cât de contagioasă este această variolă, doamnă doctor? Ne ajută masca pe care mulți specialiști în sănătate ne recomandă să o purtăm în continuare, mai ales că suntem în plin sezon turistic, când vorbim și despre aglomerații? Sigur, dacă ne gândim la modalitatea noastră de protecție, este similară cu cea pentru coronavirusuri, adică mască și igiena mâinilor, pentru că transmiterea se face prin contact apropiat, ori pe cale aerogenă, respiratorie directă. Asta înseamnă să fii foarte aproape de cineva, adică să stai față în față cu cineva care este bolnav și să stai o perioadă destul de lungă, nu e la fel de contagioasă ca și coronavirusul, sau să ai contact cu diverse secreții, fluide biologice din vezicule sau alte tipuri de fluide de biologice ale unui pacient, ale cuiva infectat. Deci nu se transmite la fel de ușor ca și coronavirusul. Și cred că cel mai important e ca personalul medical să fie avizat, pentru că ei sunt primii expuși, pentru că au contact direct cu acest pacient. Și, bineînțeles, în a doua categorie se află familiile și cei apropiați unor pacienți care trebuie să-și ia măsuri de prevedere. S-a înregistrat rată de mortalitate în rândul pacienților care au trecut prin această boală? Mortalitatea la variolă mai mult este într-adevăr prezentă, variază undeva între 3 și până la 10-11%, depinde de mai mulți factori, de varianta de virus, depinde de pacientul la care apare boala respectivă, ca la orice boală virală. Cu cât un om este mai afectat de alte boli, cu atât, bineînțeles, și forma de boală pe care o va face în acest caz poate fi una mai severă. Mortalitatea nu este chiar de speriat, dar nu ne referim numai la mortalitate, nu? Ne referim și la toate celelalte aspecte, la posibile complicații și la alte... Deci pot apărea. Da. Să vorbim puțin despre simptome și ce face un pacient în momentul în care contractează acest virus. Ce e de făcut? Un pacient trebuie să ducă la doctor, cred că asta este primul lucru, pentru că, într-adevăr, simptomatologia este destul de evidentă, deci nu avem cum să o remarcăm, nu prea există forme asimptomatice, începe cu febră și cu ganglioni limfatici vizibil afectați, cu tumefiați, cu limfadenopatie generalizată. Și, bineînțeles, după care apare și erupția destul de caracteristică, o erupție care evoluează cumva asemănător cu varicela, dar apar niște elemente eruptive mai mari și dispuse puțin mai diferit față de varicela. Apar mai ales pe față, pe membre și pe palme și plante. În orice caz, orice pacient febril care vine dintr-o zonă africană sau dintr-o zonă, în momentul ăsta în care s-au descris cazuri... Cum ar fi Spania sau Italia, nu, doamnă doctor? Deci vă așteptați și la noi în România? E doar o chestiune de timp? Vă așteptați să apară cazuri și la noi? Evident că există această posibilitate. Întotdeauna există. Noi avem foarte mulți călători și în același timp avem foarte mulți oameni care lucrează în acele zone din Europa și se pot întoarce oricând cu orice fel de boală, nu numai cu asta. Noi suntem pregătiți cu ideea că pot veni cu tot felul de afecțiuni și avem experiență în acest sens, mai ales în Spitalul Victor Babeș, unde avem o secție specială de boli tropicale și boli de port care se ocupă de aceste cazuri. Doamna doctor, mulțumesc tare mult pentru intervenție și pentru explicațiile extrem de importante.